Bună seara, dragul meu! Hai, vină mai aproape, că încep povestea. Se numește Cuibul din cer. Câte sări la rând, țip, puiul de păsărică privea cerul înstelat. Îi atrăgea atenția mai ales cuibul cela de culoare galbenă, de colo, de pe cer. Era curios să afle ce fel de păsări trăiesc acolo și dacă sunt și puișori. Ziua cuibul dispărea și apărea altul, mai luminos, tot de culoare galbenă. Grozav ar mai fi vrut să zboare într-acolo, să vadă ce-i cu dânsul și chiar să doarmă în el, căci aici, împreună cu frățorii săi, cam strâmt. Într-o seară s-a întâmplat ca mama să întârzie cu hrana și puiul se târâ spre marginea cuibului și se avântă în zbor. A zburat el o vreme și simți că îl părăsesc puterile. Și-a dat drumul înapoi pe pământ de s-a odihnit. Mă întorc eu acasă, n-or să mă țină puterile să ajung până acolo. Iar în altă seară, după vreo câteva zile, iar se hotărâ să-și încerce aripile. Și când îi părea că mai să ajungă la cuib, iar simți că îl părăsesc puterile. Atunci și-a zis că trebuie să mai aștepte. Într-o seară simți că-i destul de trainice aripile. Își adună toate forțele și se avântă în înalturi. Zbura tot mai sus și mai sus și tocmai când îi se părea că iaca ajunge la cuib, se prăbuși. Căzu jos ca o piatră. Când își veni în fire, văzu că e în cuibul spre care zburase. În jur totul era galben. În jur numai boabe galbene. Cercă o boabă, era dulce, mai ciuguli câteva, de-și potoli foamea de binelea. Era așa de plăcut aici, încât nu-i vinea să plece acasă. Dar știa că acasă de-amă trebuie să-l aștepte mama și să se neliniștească. Altădată am să stau mai mult, își zise puiul. Acasă mama tocmai adusese de mâncare. Împărți hrana puiilor, îi dădu și lui Țip, dar acesta nu voi să mănânce. De ce nu mănânci?" îl întrebă ea. Cip cirip. Țip nu dorea să-i spună mamei că a fost tocmai sus în cuibul de acolo, din cer, dar mama l-a tot cetărat până n-a avut Țip încotro și a mărturisit totul. Auzind una ca asta, mama la început n-a priceput despre ce-i vorba, dar mai apoi a zâmbit. Prostuțule, după aceea e luna, cum puteai tu să ajungi tocmai acolo? Uite așa, am ajuns să vezi ce de boabe galbene sunt acolo. Ia-ne și pe noi ăștilalți odată cu tine, să vedem și noi luna. Și, într-o seară, au pornit cu toată familia în zbor. Au ajuns până la un lan cop de grâu. Și Țip zise, iată și luna! Ei, iată așa a călătorit Țip la cuibul din cer. Iar acum fuguța la pătuc, la cuibul tău. Noapte bună! Sunt om pe o remurea, nevăzut.